Bună ziua și vă salut din parcul Next, care astăzi o să vă prezint un superb multivan și da, vine cu motorul de 2 litri diesel, 140 de cai putere. Toată lumea caută modelul de 140 de cai putere. Acest model este cu 140 de cai putere și este din anul 2013. Desigur, vine cu 7 locuri, masa și desigur se deschide din ambele părți. Hai să vă arăt și perspectiva șoferului. Desigur vine cu pilot automat, volan multifuncțional, mașina are 233.000 de kilometri, cu cutie manuală în 6 trepte, încălzire în scaune, climă rece ca gheață, senzor de parcare spate și desigur cu Webasto. Așa că vorbim despre un multivan bine dotat, cea mai bună alegere pentru un microbus de familie este un multivan. Și vine la prețul de 18.999 de euro, dar o poți lua și cu rate fixe avans euro sau de ce nu prin programul nostru buyback. Ce mai aștepți? Vino să iei acest super multivan cu 140 de cai putere. Îți doresc o zi faină, te-am salutat!